Bună seara, dragi consăteni! Mă aflu la Pădurea Redea, un loc special din punctul meu de vedere pentru comunitatea noastră. Un loc care, pe termen lung, îmi doresc să ajungă oaza de relaxare pentru comunitatea noastră, cât și pentru cei din afara comunei Ipotești. Oameni buni, au fost 2 luni de carantină aproape. Toți am stat aproape în casă și aș vrea să vedem ce s-a întâmplat în Pădurea Redea în această perioadă în care noi nu ne-am mișcat, s-au mișcat doar unii. Haideți cu mine! Iată că Pădurea Redea a devenit un loc de depozitare pentru moloz și veți vedea mai încolo și alte lucruri. Un loc de depozitare, oameni buni, care nu știu, de care nu știu cât de mulți nu știu. Pentru că mai nou am auzit că a devenit groapa de gunoi pentru unii și asta nu e bine deloc. Haideți să vedem aici. Ia uite, plasticuri, țevi, saci, peturi. Ați văzut moloz. Se pare că de la Chișăuți, de la Lisaura, s-a ajuns și aici. Nu știu dacă autoritățile chiar nu cunosc despre ce este vorba, dar cu ocazia asta vor afla și aș vrea un răspuns din partea lor totuși. Atât domnul viceprimar cu atribuții de primar Bobu Constantin, cât și domnul consilier Sorin Tofan și consilierii locali, bineînțeles, care se ocupă și conduc comunitatea noastră. Arătați-vă, oameni buni. Da? Sabrea n-are ce face și caută nod în papură. Uitați-vă aici. Aici saci. Ăștia nu i-am adus eu acum. Ăștia sunt de mult aici. Da? Transformăm Pădurea Redea, în loc să fie un loc de recreere și de relaxare, îl transformăm în groapă de gunoi, nu? Teracotă. Oh, Doamne! Deci mi-e milă de ce a ajuns comuna Ipotești. Dacă nu e la Chișăuți, este la Lisaura. Dacă nu este la Lisaura, este la Ipotești. Oare chiar nu putem să menținem curățenia? Nu putem să avem locuri frumoase în comuna asta? Uitați aici, oameni buni, ce se întâmplă. Și vom merge și mai la vale, vom trece și pe partea cealaltă, pentru că veți vedea urmele de la cauciucuri, de la buldo, veți vedea grămezile de moloz și de pământ care au fost aduse. Îl întreb pe domnul viceprimar Bobu. Și aici se întărește malul. Și aici sunt inundații, domnul viceprimar. Că am înțeles, acolo e lung ca Sucevei și e malul cu pericol. Dar aici, ce este, domnul viceprimar? Aici tot inundațiile vin. Dragilor, v-am spus că trecem pe partea cealaltă de pădure. Impresia mea este următoarea. Aici au fost aruncate gunoaie și a fost acoperit. Modelul identic de la Chișăuți, de acum câteva zile, da? Se văd aici foarte clar urmele de la buldo. Astea nu sunt urme de altceva. Da? Uitați-vă și voi cum arată marginea pădurii. Și veți vedea și mai încolo. Apropo, din informațiile pe care le dețin, una din mașinile care aduce aici reziduri, deșeuri, are numărul de matriculare Suceava 01 KPL. Constantin Petru Laura. Poate știe cineva a cui e mașina asta și poate să ne spună
spună cine aruncă aici. Uitați-vă, marginea pădurii a devenit groapă de gunoi, da? Și tot s-a înviat. Frumos aici, nu? E frumos tare. E excepțional. Dacă reușești să vii după mine, ar fi perfect. Uitați-vă aici. Vino puțin. Aici. Astea sunt din pădure. Sigur. Le-a produs pădurea. Veniți încoace. O frumusețe de lucru. Muncă serioasă e aici. Poftim Ipotești. Asta e pădurea Redea. Asta e treaba care o face lumea aici. Haideți să mergem și mai la vale. Păcat de frumusețea asta de pădure. Unii așa înțeleg să păstreze natura curată, așa înțeleg să aibă grijă de comunitate și de comună, aruncând gunoaiele la marginea pădurii. Țineți minte că acum vreo 2-3 luni în urmă am filmat la Lisaura, la marginea pădurii. Acum filmăm și aici, ca să vadă lumea că Ipoteștiul își aruncă gunoiul sub preș, ca să fim mai eleganți puțin. Și aici, te rog, dacă poți, vino și să vedem ce e aici. Continuăm să mergem pe marginea pădurii, să vedem ce mai e aici. Că nu s-a terminat încă, da? Mai avem treabă. Da, am venit și mai la vale aici, pe marginea pădurii. Avem un peisaj extraordinar, cel puțin mie nu vine să cred. Când am auzit despre aceste lucruri, n-am putut să stau în casă. Am primit fotografiile și mă gândeam să vin mâine să filmez și să fac fotografii, dar sincer vă spun, n-am mai avut răbdare. Pur și simplu n-am mai avut răbdare. Așa ceva nu se poate. Lucrurile astea trebuie să înceteze. Ipoteștiul nu este groapă de gunoi, este o comunitate de oameni frumoși care merită ca autoritățile să o bage în seamă comunitatea și merită tot interesul din partea celor care conduc comunitatea. Nu contest faptul că nu sunt și persoane fizice care aruncă aici gunoiul, dar sincer vă spun, astăzi am stat de vorbă cu cineva și l-am întrebat dacă știe ceva despre pădurea Redea. Mi-a zis că da, că și el are niște muluz și că a primit informația că aici se poate arunca. Oameni buni, fără acceptul celor care ne conduc, oamenii nu ar arunca aici toate rezidurile, toate deșeurile. Haideți să ne oprim, să respectăm comunitatea, să respectăm natura, să respectăm ceea ce ne-a dat Dumnezeu. Pentru că 2 luni de zile am crezut că ne ia totul Dumnezeu, da? Și nu ne-a plăcut. Dacă noi nu vom avea grijă, dacă noi nu ne vom implica, nu vom avea nimic și nu vom lăsa nimic în urma noastră. Vă doresc multă sănătate. Doamne ajută